Salutare prieteni, eu sunt Valentin și astăzi voi arăta cum să tai lemne cu drujba. Uitați drujba, el este Andrei. Nu vrea să se vadă. Hai să începem video. Stați un pic să pun telefonul aici, da? Așa, haide. Așa pornim drujba. Cam acesta a fost video nostru. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, să nu uitați să dați un like, să vă abonați, să dați un comentariu. Vă pup, cam atâta pe ziua de azi. Vă pup, pa, pa!